Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă ați intrat pe acest videoclip, înseamnă că aveți aici cu siguranță un mesaj pentru voi. Hai să vedem ce mesaje are Universul să îți transmită în acest moment în care tu ai intrat pe această citire. Ok. A început citirea. Văd aici că ai de luat o decizie și nu prea știi ce să faci. Da? Parcă vrei să te îndepărtezi puțin de lume, vrei să stai puțin cu tine, vrei să analizezi lucrurile foarte profund. Tu aici reușești să te înalți undeva deasupra tuturor prin echilibrul interior pe care ți-l găsești. Da? De asemenea, văd că este aici o persoană care tot evită să ia o decizie și care jonglează între două locuri de muncă, două relații, două situații, ceva foarte diferit, ceva foarte ciudat. Poate chiar ai două locuri de muncă sau ești solicitat în două cercuri de prieteni, două grupuri de oameni. Da? Pentru unii e vorba de o persoană, da, care se împarte aici clar între două case sau poate să fie vorba chiar de o relație de triunghi amoros, din ce văd eu aici. Văd că ești o persoană foarte înțeleaptă, da? O persoană care îi ghidează pe ceilalți, o persoană care îi orientează. Și văd o dorință foarte mare care ți se îndeplinește, pentru că e vorba de un nou început extrem de frumos, care are legătură cu internetul, cu străinătatea, care are legătură cu zona aceasta tehnologică. Cineva te sfătuiește, cineva ți este alături. Da? Și văd aici că te pregătești să renunți la ceva în următoarea perioadă. Să renunți la niște principii pe care le aveai. Sau poate chiar să renunți la această persoană care te ghidează, care te orientează, pentru că nu mai corespunde principiilor tale de viață, nu mai corespunde situației în care tu te afli. Văd că unii sunteți pregătiți să experimentați puțin o altă dimensiune a lumii, da? Poate chiar din punct de vedere spiritual. Pentru că te văd aici blocat, blocată, wow! Să știi că ai aici niște discuții în următoarea perioadă destul de ciudate, destul de aprinse. Să vedem mai departe. Mai departe văd aici că după ce hotărăști să te eliberezi, să lași în urmă un anumit mod de a gândi, văd aici că ai parte de o victorie, ai parte de o recunoaștere. O victorie la locul de muncă sau chiar o recunoaștere pentru sufletul tău. Și văd un final, o transformare pe zona locului de muncă, o transformare care ține de o persoană care lucrează. Regina de bâte. Începi să te distrezi mai mult, începi să investești în tine, să te simți bine, începi să vezi lucrurile într-un mod diferit. Începi să trăiești viața la maxim. Asta e clar aici. Da? Unii e posibil să vă fi simțit foarte trădați într-o anumită situație și acum să fiți hotărâți să luptați pentru sufletul vostru, să luptați pentru inima voastră. Da? Dacă e vorba de locul de muncă, uite, îți poți urma această pasiune. Pentru că văd că în momentul de față tu pur și simplu nu mai suporți această stare de indecizie în care te afli și vrei să dinamitezi ceva, vrei să spargi ceva anume. Vrei să te desparți. Da? Vrei să renunți la această stare de indecizie. Pentru că, uite, tu consideri că ți-ai făcut tot felul de iluzii sau ai avut tot felul de așteptări de la acest bărbat, dacă ești femeie. Iar dacă ești bărbat, văd că tu ai considerat că toată lumea e la fel de serioasă ca tine. Toată lumea e la fel de stabilă ca tine și nu e chiar așa. Mai departe. Să vedem. Aici văd clar că tu înveți ceva, studiezi ceva. Poate ai un examen, poate ai ceva de făcut.
Trei de monede chiar vine aici și îți transmite următorul mesaj, și anume că pentru cei care vă aflați într-o relație de triunghi amoros, vedeți că lucrurile se rezolvă în următoarea perioadă. Parcă aveți un ajutor sfânt, aveți un ajutor special, da, pentru voi. Văd un nou început, da? Un nou început pentru cei singuri. Vedeți că aveți șanse să apară o nouă persoană în cadrul unor studii pe care le faceți, în cadrul unor cursuri, prin prietenii voștri, prin colegii de la locul de muncă, poate să apară o nouă persoană. Și să știți că e cineva care este un suflet pereche și văd că puteți să faceți familie, puteți să faceți casă împreună. Da? Hai să vedem mai departe ce lăsați voi aici în urmă, ce se întâmplă, că ceva faceți. Da? Ce lăsați în urmă? Păi se pare că voi vă dați seama că un capitol s-a încheiat. Da? E vorba de un succes foarte mare pe care îl ai în următoarea perioadă. Nu știu, vrei să te muți cu totul, vrei să schimbi viața ta la 180 de grade. Lași în spate toată durerea, toată neplăcerea. Și uite ce victorie frumoasă ai și pur și simplu nu o să-ți vină să crezi. Fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de zona profesională sau în general de viața ta. Te văd foarte bucuros, foarte bucuroasă. Și uite, văd că te distrezi, ești cu prietenii în următoarea perioadă, te simți bine. Uite, faci tot felul de drumuri scurte. Este o persoană care o să pună ochii pe tine în cadrul unei petreceri la care mergi. Mai văd aici. E clar, vorba de un nou început, dar în fața căruia tu nu prea ești deschisă sau deschis. Hai să vedem mai departe. Ce sunt cu iluziile astea aici? Da, aici, dacă ai întrebat de zona locului de muncă, aici îți văd un succes foarte mare în următoarea perioadă. Ceva te bucură extraordinar de mult. În sfârșit, ești apreciat pentru ceea ce faci. Ești foarte bine susținut din acest punct de vedere. Și uite, iarăși, deci sunt două cărți de noi începuturi și ai și cartea aceasta a succesului. Deci pentru tine e vorba de un nou început cu succes foarte, foarte mare. Pe zona profesională, pe zona personală. Hai să vedem aici despre ce este vorba. Dar odată ce tu închei odată această situație, pentru că te afli într-o situație mai puțin plăcută. Și uite, pentru lumea care am spus eu aici că ți-aduce succes în momentul în care lași ceva în urmă, uite, a apărut și cartea Soarele, care reprezintă un succes foarte mare. O bucurie enormă pentru tine. Ești mai apreciată, ești mai apreciat. Începi să te simți mai bine, începi să, să vezi lucrurile diferit. Te eliberezi de această povară. Fie că e vorba de o relație pe care o închei, fie că e vorba de o asociere pe care o termini. Da? Bun, hai să vedem mai departe. Pajul de cupe. Aici văd că ai o discuție foarte plăcută, o discuție foarte bună, calmă, care te ajută să îți clarifici puțin lucrurile. Sfatul aici este să încerci să înveți, da? Să încerci să fii deschisă, deschis în fața informațiilor care vin către tine. Și dacă te afli într-o situație conflictuală, e bine să abordezi lucrurile cu multă pace, cu multă înțelepciune, iarăși văd aici. Și pentru cei singuri, așa cum am spus, se repetă mesajul, apare o nouă persoană. Pentru cei care vă aflați într-o relație, aici e clar, se încheie o așteptare. Se încheie o așteptare, primești niște vești foarte bune. Pentru că, uite, tu în momentul de față trebuie să vindeți ceva, trebuie să echilibrezi ceva în viața ta. Parcă deodată ți se deschide mintea, deodată vezi lumea cu alți ochi.
Te văd foarte hotărât și foarte hotărâtă să ieși odată din acest blocaj, din această situație, pentru că ai aici o persoană care te blochează. Încearcă să nu mai fii critică cu tine, nu mai fii critic cu tine, iubește-te, apreciază-te, pentru că în momentul de față este adevărat, treci prin niște transformări, uite, destul de mari, într-o relație, la locul de muncă, într-o logodnă, într-o căsătorie. Deci și pentru unii v-am spus, e vorba de o relație de triunghi amoros și acum lucrurile se termină. Hai să vedem despre ce este vorba. Da? E vorba de un nou început extrem de frumos pentru tine. Poate să fie și o mică petrecere care se întâmplă aici, o petrecere așa care face zarvă în comunitate, o petrecere de care mai știu și ceilalți. Deci aici lucrurile sunt foarte benefice pentru tine. Ai aici o persoană care o să te sfătuiască sau care te ghidează. Bun, dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Taur, Săgetător, Leu, Berbec, Vărsător, Scorpion. Ce mai avem? Balanță, Vărsător, Fecioară, Capricorn, Rac, Pești, Scorpion, mai puțin. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și de asemenea vă invit cu drag să vă alăturați canalului dacă vreți să susțineți activitatea și vă invit la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Să aveți o zi sau o seară superbă. V-am pupat!